Bună tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Facem astăzi citirea pentru energia prezentă, să vedem ce mesaje mai apar. Știți, mă știți deja? Revin, fac o intervenție, e amuzant, dar așa sunt eu, am Venus în Vărsător și am un simț al justiției născut, am foarte multe planete în balanță, simt nevoia să aduc claritate, așa informativ, dacă vă ajută bine, dacă nu, nu. Îmi spunea ieri cineva că primiți de prin toate locurile diverse mesaje. Înțelegeți voi, temele citirilor să spunem că sunt diferite. Sunt diferite pentru că și noi oamenii suntem diferiți, pentru că ne diferențiem prin foarte multe aspecte, prin nivelul de conștiință la care suntem, prin intenția sufletului, prin cunoașterea ezoterică, metafizică pe care o avem, prin intuiție, prin nivelul nostru de intuiție, prin experiența de viață, educație, mediu social și așa mai departe, prin expunerea pe care am avut-o până acum la diferite situații. Deci este normal ca mesajele să fie diferite. Însă, probabil că dacă culegeți de pretutindeni câte ceva, s-ar putea să aveți totuși un numitor comun. Ideea la fiecare dintre noi este aceea că, în primul rând, lucrează percepția pe care noi o avem despre realitate, despre viața în care trăim, cu experiența, cum am spus, noastră de viață și mai mult decât atât, contează foarte mult starea de spirit a celui care transmite mesajele în acel moment. Contează, evident, normal că se ia în calcul și acest aspect. Dacă una dintre noi are vreo zi mai proastă, s-ar putea și mesajele să fie, dar să fie mai pe, nu știu, nu lângă subiect, ci să nu fie neapărat unele pozitive. Însă, ce trebuie să înțelegeți voi, dragi suflete, este că există un singur câmp colectiv și o singură creație, o singură forță, da, atotputernică, atotștiutoare și așa mai departe. Să-i spunem un singur Dumnezeu. Nu. Cumva mesajele tot de acolo se descarcă, dar prin interpretarea proprie. Acum, eu nu m-am uitat pe YouTube, pe mine nu mă împinge curiozitatea, eu sunt berbec, am spus, curiozitatea este o chestie tipică gemenilor, eu inițiez. Eu îmi croiesc singură drumul, fără să sune arogant, așa sunt eu, așa m-am născut. Eu fac lucrurile pentru mine, fără să mă intereseze ce se întâmplă în stânga și în dreapta. Așa am fost și în școală, așa sunt și în viață. Fac ce cred eu că este bine. Evident că dacă aș avea timp sau poate vreodată dacă m-aș uita, nu aș blama și nu aș judeca pe nimeni. Suntem diferiți, ba mai mult decât atât, poate aș avea și ceva de învățat. Să știți că învățăm în permanență și nici nu ne așteptăm de la cine. Bun. Revin la citirea noastră. Să vedem astăzi ce se întâmplă. Energia este dinamică, dragilor. Adică mesajele acestea sunt cumva de natură temporară. Am explicat că viitorul nu este scris, că în funcție de un gând al vostru astăzi predominant sau de mai multe gânduri predominante puteți influența și impacta, da, rezultatul pe care voi îl căutați, pe care voi îl doriți. Așa că tot înainte, cu mult curaj, cu deschidere de suflet, cu deschidere de minte. Avem toți blocaje, avem toți convingeri. Eu încerc să le sparg așa, să mă lepăd, știți cum se spune de ele. Uite că a ieșit mesajul. Give each other space, adică să vă dați pace. Ok. Oare pe cine aveți voi așa predominant în minte și tot vă gândiți și tot vă gândiți și tot vă gândiți la o situație sau tot vă gândiți la cineva? Energia prezentă în acest moment spune că este bine să
ne eliberăm puțin, da? Să ne vedem de ale noastre, să ne uităm și să ne concentrăm pe noi înșine, pentru că degeaba ne concentrăm în altă direcție decât cea proprie, în mod practic cât și teoretic facem risipă de energie în acest moment dacă nu ne concentrăm pe altcineva decât pe noi înșine. Mai iau una. Ești iubit. Posibil să rezoneze cu o citire mai intensă de iubire, vedem astăzi, în relații să fie ceva aici, sau ceva legat de familie, sau ceva legat de apreciere la locul de muncă, sau în general sentimentul vostru din inimă să fie așa de parcă nu ați fi văzuți. Contăm toți, indiferent de cultură, naționalitate, experiență de viață, educație și așa mai departe, toți contăm. Dragilor, dacă unul dintre voi nu ar fi relevant pentru viață, pentru planetă, pentru, nu știu, gândiți-vă voi ce, nu ar exista. Dacă existăm, suntem relevanți. Contăm. Bun. Am o forță pozitivă așa și după cum spuneam, am un nivel de discernământ și de justiție îndreptat către a clarifica în permanență lucrurile și îmi place să fie corect așternute, fără iluzii, să fim practici, să fim realiști, pentru că doar așa ne putem modela viața, realitatea în care trăim și ne putem ajuta concret. Relație. Uite, astăzi pun 4 cărți, 4 e cifra stabilității, să o invoc, să vedem ce apare. Partea de plan material și partea de stare emoțională sau sănătate. Pam, pam. Relația. Lumea, puterea, turnul și 7 de monede. Iată, cum spuneam, voi versus lumea, da? Voi în fața lumii ușor neputincioși. Este o stare, da? Este o stare pe care voi o aveți acum în raport cu ceilalți. Când ne referim la orice fel de relație, la orice fel de colectiv, că vorbim despre administrația de la bloc, despre vecinii de alături, despre familie, despre iubit, despre soț, despre copil, despre etc. Aveți o stare din aceasta interioară care v-a zguduit cumva, vă simțiți ușor posibil copleșiți de muncă și simțiți că ați ajuns la capătul puterilor. Pentru unii dintre voi s-a întins răbdarea la maxim. Și apoi când va bubui de aici, să vedeți atunci. Dacă nu vă eliberați un pic, să vă gândiți că sunteți iubiți. Aici mi-arată o stare cu 7 acesta de monede care spune că eu tot muncesc și tot fac și tot clădesc și tot construiesc. Dar 7 de monede, dragilor, vine aici cu o explicație foarte pragmatică. Atât a fost. Cât vezi tu pe masă, cât ai trăit tu, cât ai experimentat tu, atât este. Nu poți avea așteptări mai mari decât ceea ce este exact. Asta este realitatea. Și văd aici pentru unii dintre voi o revelație. Turnul acesta poate fi o carte extrem de pozitivă dacă știm să o folosim în favoarea noastră. O revelație. Este efectiv o revelație care vă înalță, vă trimite către progres. De la 7 de monede către 8 de monede, care spune că ai puterea, efectiv puterea, să faci ceva în direcția relației tale sau în legătură cu persoana pe care tu o iubești pentru a ajunge la rezultatul pe care tu ți-l dorești. Dacă vorbim aici despre
Cuplurile stabile, atunci văd ceva certuri de la bani. Din perspectivă financiară, dacă vorbim despre o relație de tip parteneri, da, iubit-iubită, să spunem, fără acte în spate, atunci văd că cineva, să știți, s-ar putea să își exercite o forță asupra voastră mai mare decât ar trebui. Există și ceva agresivitate aici. Și mai văd că acest ciclu care se închide, o etapă, a fost ușor toxică sau poate percepția voastră despre această relație nu este tocmai una pozitivă, dar există creștere aici. Există creștere din această poveste. Turnul spune că a existat o ruptură. A existat o ruptură după o foarte lungă perioadă de stabilitate, unde totul devenise cumva sub o formă sau alta platonic. Sau că cineva și-a căutat disponibilitatea și stabilitatea în altă parte. Aveți aici de-a face cu un leu, cu un săgetător, cu un berbec scorpion, sau sunteți voi, sau energia arhetipului menționat este importantă pentru voi, dar și cu un taur. Unii dintre voi nu înțelegeți ruptura prin care ați trecut sau unii dintre voi v-ați săturat de griji, v-ați săturat de durere și vreți să mergeți mai departe. Unii dintre voi semnați acum actele pentru divorț, iar alții dintre voi sunteți în certuri. Apare regele de cupe aici, cineva este cu ochii pe voi. Cineva puternic este cu ochii pe voi, cineva posibil să vă spioneze, cineva posibil să vă urmărească fără ca voi să știți, nu într-o conotație negativă, cuiva îi pasă. Persoana asta este interesată de starea voastră de bine. Sau voi sunteți cei care vă tot interesați de starea lor emoțională. Cumpătarea spune, iată cifra 4, că pentru moment, ați putea să mai aveți un pic de răbdare și să lăsați omul care poate a plecat sau ruptura aceasta care s-a întâmplat să-și producă efectul, pentru că această ruptură închide ceva, închide un tipar, posibil să închidă niște certuri pe care să fiți nevoiți să le transformați în armonie, să vă dați seama, atât voi cât și persoana voastră iubită, de iubirea dintre voi, pentru că nu aveați loc, erați atât de prinși și de absorbiți acolo în relația de cuplu, încât nu mai vedeți obiectiv, nici nu vă mai apreciați. Știți cum e? Scăsătorită de 15 ani, dar dacă te duci în casa omului, vezi că se ceartă într-una, că asta nu înseamnă armonie. Spânzuratul. Este o perioadă de pauză în care să aveți un pic de răbdare și să lăsați lucrurile așa cum sunt, dar să înțelegeți ce a provocat această ruptură. Pentru că ceva aici a provocat această ruptură. Unii dintre voi, v-am spus, v-ați certat de la bani. Și uite, asul de bâte vine și spune că aveți potențial să începeți ceva. Ceva din pasiune, ceva din suflet. Și vi se mai spune că acum energia, forța asta a voastră de a vă tot uita, de a tot întreba, de a tot căuta răspunsuri, ce face, ce zice, este cumva nefondată și se duce în gol. Nu ajunge la persoana voastră iubită.
Dorința voastră nu ajunge acolo. Cineva aici este foarte reținut. Ok, deznodământul este acesta. Concluzia și mesajul este acesta. Există în această perioadă o ruptură, da? O mică pauză aici. Sau lucrurile pot să nu funcționeze neapărat foarte bine între voi. Pentru unii dintre voi, evident. Însă, aici există potențial major să începeți ceva mai bun decât atât, atunci când lăsați garda jos și când nu mai stați chitiți pe o idee fixă, pentru că sunteți iubiți, pentru că acestei persoane îi pasă cumva de voi. Nu vorbim de toate cazurile, evident, dar trebuie să închideți și să învățați ceva din această ceartă sau din această pauză pentru a putea intra pe alt ciclu, da? Pe altă frecvență a relației. Nouă de monede. Nouă de monede vorbește despre faptul că persoana voastră iubită caută să crească, să se împlinească, caută să ia un picuț de avânt și mai caută ceva sau îl mai deranjează ceva. Îl deranjează faptul că posibil voi să aveți așa o ușoară rigiditate sau ei să nu rezoneze, voi nu aveți nimic neregulă, dar în acest moment efectiv nu rezonați în frecvență. Unul dintre parteneri e foarte chitit, iar celălalt vrea un pic de libertate, vrea să-și manifeste eul, dar aici există iubire. Există iubire. Uite, mai schimb setul. Există conexiune, parteneriat și înțelegere între voi. Există o pauză acum. Dați-vă timp și vouă și lor să ajungă la manifestarea asta, la potențialul acesta de manifestare. Să știți că dacă persoana aceasta se întoarce către voi, se întoarce mai înțeleaptă, mai puternică și mai stabilă din punct de vedere financiar. Și mai deschisă către o conexiune de suflet. Pe planul material financiar, cavalerul de bâte, 10 de bâte, regele de monede și 2 de spade. Vă lipsește determinarea să faceți ceva. Vă lipsește forța fizică, forma fizică, curajul, puterea, elanul, motivația. Vă lipsește motivația. Unii dintre voi sunteți lipsiți ușor de motivație. Pentru cei care aveți propria voastră afacere, vă lipsește motivația. Simțiți cumva că v-ați plafonat și căutați o cale nouă sau căutați să redescoperiți aici atracția sau să înțelegeți ce anume v-a pus în fața acestui drum, acestui proiect, pentru că ați ajuns cumva la un nivel de blazare și poate afacerea nu mai merge sau nu crește. Unii dintre voi s-ar putea să susțineți afacerea asta din buzunarul propriu. Nu este un moment bun de investiție. Unii dintre voi vreți să faceți o investiție, nu aveți suficienți bani pentru asta în direcția pe care vreți să mergeți acum. Alții dintre voi s-ar putea să fiți într-un impas la serviciu, să nu găsiți un punct comun de discuție cu șeful. Să fie așa o perioadă în care să aveți impresia că șeful nu vă ascultă, șeful nu vă bagă în seamă sau că nu, sunteți un simplu angajat și lucrurile nu merg bine sau, nu știu, v-ați săturat să faceți același lucru în fiecare zi. Aici este multă rutină, v-ați săturat.
Cartea asta spune că puteți să vă luați o pauză, luați-vă câteva zile libere. Iar pentru cei care vor să facă acum o investiție nouă, ideea ar fi să faceți bine calculele înainte. Cavalerul de cupe vorbește despre un parteneriat cinstit, despre ceva de suflet, da? Ați pus suflet, ați investit sentimente aici în serviciul vostru, în jobul vostru și acum pur și simplu simțiți că e tot așa la nivel de robotizare. Nu mai găsiți nimic să vă placă posibil. Uite, regina de monede. Da, vreți să fiți tratați egal, avem regele și regina de monede aici. Unii dintre voi posibil să fiți soț și soție în parteneriat sau să fiți unul mai cald, unul axat mai mult pe, nu știu, relații cu clienții, etc. și celălalt mai pragmatic, unul tactic și unul strategic, să spun așa. Dacă vorbim despre un loc de muncă, atunci vă văd împliniți, să știți. Văd că situația se schimbă și văd că lucrurile se așează. Văd că e doar o chestie temporară, un sentiment din acesta temporar, cu toții îl avem. Știți cum e, iar mă duc la serviciu, e un conflict interior aici, posibil să vreți o mărire de salariu, puteți să o cereți în baza unor fapte, unor justificări. Pe voi vă văd și șefi și atunci cumva s-ar putea ca și colectivul să vă ceară și voi să nu aveți forța de a face lucruri ăsta pentru că nu sunteți patronul, sunteți manager, cum ar veni șef, dar nu neapărat patronul. Există și scenariul acesta. Iar unii dintre voi aveți nevoie de bani pentru copii, pentru studiile copiilor. Sau vă cer foarte mulți bani, sau trebuie să investiți niște bani în copii aici. Regina de cupe spune că există progres. Vă veți simți bine. Situația de aici, tensionată de la serviciu sau din afacere sau se schimbă. Veți găsi așa un soi de alinare și puteți să fiți recunoscuți. Așteptați câteva zile, dați un pic de loc energiei să se manifeste, căci se aranjează lucrurile de la sine, fără să interveniți voi foarte mult aici. Este timpul să creșteți. Veți avea o creștere și financiară și la serviciu, cât de mică, da? Nu spun că tragem lozul câștigător la loto, spun că există un progres și la nivel de stare de spirit și la nivel de activitate și la modul în care voi vă simțiți și la buget și așa mai departe. Ok, la stare emoțională, ok, se leagă. Voi așteptați vești de la persoana iubită, iar sau de la copii. Unii dintre voi așteptați o vizită de la copii, unii dintre voi vreți să plecați într-o călătorie pe care o faceți. Văd că faceți o călătorie aici. Unii dintre voi aveți niște drumuri de făcut pentru o creștere. Ceva crește și voi aveți nevoie să faceți niște drumuri. Asta văd. Nu-mi dau seama cum rezonează exact. Mă întreb cum rezonează. 6 de cupe aici vorbește despre oboseală pentru că vă ocupați de copii. Evident, pentru cei care aveți. Cred că unii dintre voi lucrați în instituții de genul grădiniță, școală și așa mai departe și vreți să faceți un salt aici, vreți să dați un examen din acela de grad sau cum este. Ca stare de sănătate,
Avem foarte puternic semnul racului. Racul vorbește despre piept, despre o apăsare în piept, capul pieptului, despre a respira așa, sau oftați, sau rămâneți fără aer, știți, respira sacadat. Unii dintre voi vă apucați de o curățenie din asta majoră, vreți o reorganizare, iar unii dintre voi aflați despre o reușită a copiilor voștri, la nivel de stare emoțională, evident. Pentru sănătatea voastră s-ar putea să fie necesar să faceți o curățenie sau aveți nevoie de aer. Chiar vă rog să-mi spuneți cum rezonați. Aveți nevoie de aer. E nevoie de aer. Nu știu în ce măsură aveți provocări cu respirația și dacă veți putea să faceți un drum, să-l faceți, pentru că veți avea banii, veți avea resursele, veți avea contextul să faceți acest drum, trebuie doar să-l faceți. Iar dacă mă leg aici de stare emoțională la nivel de relație, voi vreți înapoi omul ăsta de aici din ruptură. Doar că acum, vedeți cum e aici un fel de tablă de șah? Piesele sunt așezate și nimeni nu mută, fiecare se uită către problema lui emoțională, dar există progres aici. Merg pe drumul meu și îmi găsesc calea și comunic. Puteți comunica. Puteți face ceva, pentru că 8 de bâte vorbește despre călătorie, despre străinătate, despre comunicare. L-așteptați, posibil să nu fiți în aceeași țară, să nu știți ce face, ce are în față și să vă macine acest aspect. Omul acesta la care voi vă gândiți posibil are preocupări, are o viață. Da, posibil să fie și într-o altă relație, să fie iubit. Posibil. Vă simt oricum pe voi vulnerabil și cu dorința aceasta de a primi vești, de a vorbi, de a comunica. Oricine ar fi el, ea, să știți că are niște regrete. Adică nu simt răutate din aceea toxică și lipsă de educație și așa mai departe. Simt doar alte priorități aici. Poate fi o revenire, poate relua comunicarea, puteți comunica. Ca dată de naștere, să știți că avem aici 8, 1, 13, 12, 3, 23. Ia uitați ce a ieșit. Suflet pereche. Bun, suflete pereche suntem toți. O lămuresc de fiecare dată când am ocazia. Și noi, eu cu voi. Suntem toți o mare familie de suflete pentru că proveniența noastră este din același loc. Dar vorbim aici despre o conexiune din aceasta în iubire profundă, cu 6 de cupe și cu 2 de cupe. Vorbim de o conexiune de suflet. Hai să-i spunem suflet pereche, ca să vorbim toți aceeași limbă, deși mie îmi place să mă raportez la lucrurile astea corect. Și vă doriți o revenire. Cumva, cândva, să știți că se va așeza o piesă în puzzle și veți putea sta față în față sau veți putea vorbi, vă veți putea auzi vocea. Cavalerul de monede vorbește despre timp, vorbește despre lucrurile se desfășoară aliniat cu energia cosmică, nu neapărat mereu cu dorințele noastre, pentru că noi le încurcăm. Ne dorim ceva, dar tot noi ne încurcăm dorința și uitați că a apărut 8 de monede care a fost invocat practic mai devreme, de aici, de la 7 de monede. Și am spus că va exista un progres. Am spus că veți putea face ceva în această direcție. Veți ieși din acest blocaj, din această stare de durere, de tristețe pe care o aveți și va exista aici un progres.
Unii dintre voi s-ar putea să aveți nevoie în aceste, să vă doară așa de mult oasele, corpul, coloana, încât să aveți nevoie să vă ajutați de ceva sau puneți mâna pe obiecte când mergeți, da? Să mergeți un picuț mai greu. Sau pur și simplu să vă ia amețeala, să puneți mâna pe un perete, știți, să vă sprijiniți. Asta văd, asta simt. Dar aici există un progres. Cumva, la momentul potrivit, stați față în față cu persoana la care vă gândiți, dar eliberați-vă acum de gândurile astea, îndepărtați-le. Ruptura aia a avut și ea un sens, a avut și ea un scop. Nu e nimic întâmplător, nu există coincidențe, toate se întâmplă cu un sens în viața noastră. Longevitate, semnul Scorpionului și Soarele. Ora 4 și 10, 16 și 10. Avem așa. 39 ca număr. 16, 10. Soarele, luna august. Semnul Scorpionului, dar și semnul Berbecului. Va exista aici o transformare la conexiunea aceasta de suflet. Dacă acum lucrurile sunt în tăcere, în pauză, pentru că avem spânzuratul, nu e o finalitate. Mai discutați. Se mai discută lucruri. Se vor mai discuta lucruri. Că reluați, că nu reluați, aici veți materializa voi. Există potențial de reluare major cu 6 de cupe și 2 de cupe aici. Bun. La relație avem speranță și elefantul. Speranța ca ea să devină conștient de conexiunea de suflete dintre noi. Asta înseamnă. Avem un nasture, un potențial de a repara ce am avut. Avem inițiala X, o alegere de făcut și inițiala M. Fie oraș, am auzit Madrid, fie oraș, fie nume propriu, fie zi a săptămânii marți-miercuri. Să fie importante. Am auzit, da, uitați, cineva aude, adică cineva știe ce faceți sau voi știți ce fac ei. Aici, la partea financiară, avem frunza și coroana, sunteți pe plin, da, lucrurile se vor așeza, uitați câtă abundență are, câtă prosperitate are dama de monede aici. Se manifestă, da, o creștere financiară, o creștere a rolului, a responsabilităților, a afacerii și așa mai departe. Planeta Saturn, va trebui să faceți ceva pentru asta, să vă puneți în mișcare, să vă reamintiți în primă fază de ce faceți ceea ce faceți. Pentru că nu putem să facem ceva fără să ne placă deloc. Dacă se întâmplă așa și muncim doar pentru bani, e și asta o variantă, dar eu dacă n-aș simți cu sufletul să fac ce fac, n-aș face-o. Pentru toate milioanele din lume. Și vorbesc serios când spun ce spun. Și aici avem inițiala U. Urgență. Aud o urgență. O situație posibil de conflict care să aibă nevoie de o soluție imediată. Iar aici la starea de sănătate sau la starea emoțională spune I love you. Hai să pun exact pe cameră, vedeți? I love you. Te iubesc. Și se repetă cartea. O aripă de înger. Ok, unii dintre voi aveți... o spun. Persoane trecute în neființă. Iar unii dintre voi posibil să aveți și pe cineva mic de vârstă acolo. Mai mult nu îndrăznesc să spun. Dar aici aveți iubire, da?
ceva ce s-a întâmplat acum este temporar, cumva aveți oportunitatea să ajungeți înapoi în iubirea pe care voi vă doriți să o simțiți, pentru care, iată, simțiți bucurie și stabilitate. Avem și stabilitate și aici vorbim de longevitate. Longevitatea asta cumva se poate reașeza în ordine. Și Steaua vorbește despre dorința mea, drumul meu. Faetonul caută drumul către stea. E o acțiune aici care trebuie să se petreacă. Când se aliniază momentul potrivit, uite și aici Steaua. Persoana asta are sentimente pentru voi. Poate are nevoie de puțin timp să-și dea seama. Și un pic de spațiu. Cam asta pot să vă spun astăzi, dragilor. Vă îmbrățișez tare. Să fiți bine armonioși, puternici și liniștiți. Și să nu uitați că vă mulțumesc și apreciez timpul vostru petrecut cu mine aici. Vă îmbrățișez tare, pa, pa!